Salutare, dragii noștri! Astăzi suntem iarăși aproape de voi. Eu sunt Simona Chirilă, sunt director Pharmacy, iar invitata mea specială, așa cum v-am obișnuit, Ana Dragason, cosmetolog. O să vorbim astăzi despre o gamă de îngrijire a tenului și anume gama Aqua. Ana, ce poți să ne spui despre această gamă? Deci este o gamă de la Pharmacy și știm foarte bine că produsele Pharmacy sunt create de un medic dermatolog. Așadar, Ana, te așteptăm cu niște informații valoroase despre această gamă. Categoric și de data aceasta am să vă vând informațiile esențiale pe care știu că le așteptați. În primul și în primul rând, Simona, și această gamă se regăsește în lista dermatocosmeticilor, adică a produselor de îngrijire, dacă aș putea să spun așa, într-o clasă net superioară. Bun, m-ai întrebat de gamă, aș putea să spun că această gamă se adresează doar tenului uscat. Dacă este să revenim noi la primul videoclip al nostru, unde am clasificat acolo tenurile, pot să menționez doar câteva aspecte, că vă las să urmăriți primul videoclip, și anume că un ten uscat se evidențiază printr-o descoamare cumva exagerată, având o textură foarte abrazivă, dură de cele mai multe ori. Din păcate, cu o piele roșie, care se mai numește eritem, fără strălucire și fără elasticitate. Bun, tenul ridat mai are, să-i spun așa, o preponderență spre riduri. Este un ten ușor ridat. Altfel spus, această gamă ne vine cumva în ajutor. Și anume, hidratează și ne oferă protecție. Pentru că conține anumite substanțe active care ne ajută în acest fel. Și anume, acidul hialuronic. O să mă întreb ce e acidul hialuronic? O să te întreb imediat. Hai că spun eu. Acidul hialuronic este o moleculă alcătuită în mare parte din zaharuri. Această moleculă se regăsește și în organismul nostru. Bun, ce face această moleculă? Dacă este să o luăm așa ca o regulă simplă, aș putea să spunem că 1 gram de acid hialuronic poate să țină undeva la 6 molecule de apă. În consecință, ce face? Hidratează, menține hidratarea celulară. Pentru un ten uscat este un mare beneficiu. Bun, pe lângă acidul hialuronic mai pot să menționez apa de mare, care întărește bariera pielii și menține pielea strălucitoare și sănătoasă. Și în ultimul rând, un complex PCA, poate ușor de pronunțat la prima vedere, dar pot să spun că este un complex care oferă o maximă hidratare și o rezistență împotriva factorilor externi. Deci, în consecință, ne și protejează. Bun, și atunci revin cu întrebarea, doar pentru tenul uscat o folosim această gamă? Doar pentru tenul uscat. Este gama ideală tenului uscat. Nu vrei ca și fetele care au tenul uscat să se bucure? Ba da, dar mă gândeam să se mai bucure și alte doamne și domnișoare cu altfel de tip de ten de această gamă. Super informațiile. Spune-ne un pic... Poți să-ți vând un pont? Da, te rog. Preponderența este pentru un ten uscat, dar tenul normal simte în anumite momente o rigiditate. Avem tenul mix care are, mai ales în zona obrajilor, un ten care uneori se descoamează. Automat, pot să-ți vând un pont acum. Această gamă o putem folosi și pentru tenul mixt, dar nu în cantități exagerate de mari, pentru a nu îngrășa tenul. Am înțeles, super. Atunci am mai făcut fericit încă câteva persoane. Spune-ne un pic cum folosim produsele din această gamă. Ne creăm o rutină simplă. Este o gamă indicată atât pentru persoanele care sunt neexperimentate, pentru că nu conține substanțe cu potențial fotosensibilizant, adică la o expunere la soare să ne creeze anumite imperfecțiuni. Gama este compusă din câteva produse
la fel, ca și celelalte. Un gel de curățare blând, o cremă de zi, o cremă de seară, eventual și un ser, pentru că ne ajută la fel la hidratarea pielii și ne creăm rutina atât dimineața cât și seara. Am înțeles, dar ce să mai zic, cred că mai aveam o întrebare, am un lapsus acum, nu mai îmi vine, dar cu siguranță Păstrăm întrebarea pentru video. păstrăm întrebarea, data viitoare știu că eu sunt mai bătrână și mai uit așa ca babele și atunci trebuie să-mi notez întrebările ca să nu mai... Hai să-ți mai spun ceva, această gamă are și cremă de ochi. Automat ajută împotriva cearcănelor, previne un pic cearcănele, hidratează. Dacă hidratează, poate să prevină și zona de contură a ochilor, mai ales la persoanele care sunt obosite. Obosite, da. Deci am observat eu că cearcănele sunt, cel puțin la mine, din cauza lipsei de apă din organism. Deci am descoperit după foarte mult timp, pentru că nu există o hidratare corespunzătoare, au apărut printre altele și cearcănele. Este un factor, dar hai să mai spun un alt avantaj al acestei game. Poate să mențină hidratarea până la 48 de ore, iar conform noilor studii, pentru că de aceea v-am spus, sunt dermatocosmetice, adică au o calitate mult mai înaltă față de alte produse și sunt într-un continuu studiu, dacă pot să zic așa, într-o continuă testare. Și anume, fără să spun din amintire, exact ca și în video trecut, pot să menționez exact cum spun producătorii farmacii, că ingredientele exact pe care le folosesc dau o hidratare undeva la plus 124% după prima utilizare, mai degrabă la o oră de la utilizarea cu produsul respectiv. Mi-a venit întrebarea. Câte produse dintr-o gamă trebuie să folosim? Adică într-o gamă avem maxim 6 produse, da? Deci gelul de curățare și tonicul și cremă de ochi și de zi și de noapte plus serumuri. Câte produse dintr-o gamă ar trebui să folosim ca să fie eficiente gamele acestea? Păi Simona, pentru eficiență maximă toate, pentru că ele sunt făcute cu cap în primul rând, sunt gândite în așa fel încât să-ți ofere ție, ca și consumator, o protecție adecvată. Dar, într-adevăr, există anumite game, cum este, spre exemplu, și Aqua, în care putem să renunțăm la un produs, maximum 2, ca să nu dăm rutina de skincare peste cap. Și anume, se poate renunța cu ușurință la un ser, în cazul în care nu ai un ten atât de uscat. Și se poate renunța cu ușurință la crema de ochi, în cazul în care nu te deranjează chiar așa de mult imperfecțiunile. Dar crede-mă, odată ce ai început o gamă, sfatul meu din experiența pe care am avut-o până acum este să continui cu această gamă în întregime. Și să zicem că terminăm o gamă, da, se termină produsele, pe ce perioadă ar trebui să folosim? Păi în principiu de ce ai tu nevoie. Dacă ai nevoie, spre exemplu, de hidratare, automat vei merge doar pe această gamă. Dacă deja ai început un an de zile și ai folosit, sau 3-4 luni, pentru că nu ai știut exact ce gamă îți dorești să folosești mai încolo și exact ce te macină pe tine la pielea ta de fapt, poți să o înlocuiești cu o gamă, îl numesc eu așa, pentru un nivel mai experimentat, dar un pic mai încolo. Oricum, gamele, să știi că durează destul de mult, în mare parte produsele au, mai ales cremele, au undeva la 50 de ml, deci crede-mă că ți ajung. Nu se dă cu o cremă din abundență, mai ales cu o cremă bună, pentru că conține acolo un activ cosmetic într-o concentrație optimă. Deci nu folosim din abundență. Nu folosim din abundență. Puțin și la locul potrivit. Am înțeles. Super, mulțumim, Ana, și pentru prezentarea acestei game. Vă mulțumim și vouă pentru că v-ați răpit din timpul vostru să ne urmăriți și că ați fost alături de voi. Până data viitoare, multe salutări și mulți pupici. Pa, pa!